Ok, în episodul de astăzi o să ne jucăm Skywars. Sperăm să facem foarte multe kill-uri, foarte multe win-uri. Avem 3 meciuri, o să numărăm statisticile la final de episod și o să vedem cariera noastră de Skywars. O să ne îmbunătățim de la clip la clip, sper. Nu uitați să apăsați butonul de like și hai să-i dăm drumul. Ok, deci hai să-i dăm drumul, o să facem cu kit-ul de Chester. Prima rundă acum o să jucăm mai chill, așa, nu să atacăm direct pe centru și pe astea. Ne da sabia de diamant. Mai întâi o să luăm asta de aici. Trebuie să luăm și sabia în caz că se sparge asta. Ne îmbrăcăm și noi rapid așa. Punem și casca asta. Dă să luăm și asta de aici. O jucăm mai chill, am zis. Să nu mă atace băiatul ăla. Easy kill, easy kill. La finalul clipului o să numărăm statisticile și de acum încolo la fiecare clip de Skywars și așa o să luăm statisticile să vedem dacă ne îmbunătățim în această perioadă. Hai să ne batem cu băiatul ăsta. Easy 2 kill-uri, am 2 kill-uri efectiv. Mama, ăsta se bate bine rău. Da, primul meci a murit, nu pot să cred așa ceva. Ok, este doar un meci, calm. Bă, primul meci 2 kill-uri. Eu zic că e bine. 2 kill-uri e decent. Eu sunt mulțumit. Mai mult decât mulțumit cu 2 kill-uri. O să luăm asta de Enderman și iarăși runda asta o să stăm chill. Poate facem un win din 3 meciuri, deci ăsta e primul episod de Skywars. Mama, am și arc. Intră în apa mării și nu te teme. Punem ăsta. Și hai să mergem. Nu cred. Mamă, trebuia să-l bat pe ăla. I-am dat 2 hituri. Cred că a murit ăla și cred că îmi dă și mie un asist. Ok. Deci ideea mea e să ne batem și să fugim. Cum a murit? Nu pot să cred așa ceva. A murit? Efectiv, cum a murit? Cum? Cum a murit? Cum? Play again. Random. Hai, frate. Nu pot să cred așa ceva. Îi dăm rapid un frog. Hai cu frog. Aoleu, e nașpa rău kit-ul ăsta, de ce l-am luat? Nu mă ajută cu nimic. Vă rog să nu mă judecați, fiindcă nu sunt pro player, nu știu să mă joc. Ce e asta? Speed sau jump? Doar speed, what? Pe eu știam că broasca sare. Măcar e bine că mi-mi dau puțină asta și fug. Ăla are cască de diamant cumva? L-am bătut cu săgeata. A murit oare? Da, mă, da! Da. Uite, mă, că îmi dă și jump boost. Uite, să-i tot broască. Efectiv, ăsta, uite cât de bine construiește băiatul ăsta. Nu mai înțelegeți. Bă, eu mă bat, dar nu știu în spatele meu ce se întâmplă. Cât de aproape am fost, nu se poate așa ceva. Deci am avut 2 kill-uri am avut meciul ăsta, ce? Ok, deci acum numărăm statisticile, le punem pe ecran și eu cred că sunt mulțumit. Ne vedem în următorul episod în următorul episod de Skywars, unde sperăm să creștem cu statisticile
Nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă mai vreți clipuri din astea în format mai lung. Nu uitați să intrați și la short-uri, să vă uitați la ele și să dați like. Vă mulțumesc pentru că ați fost atenți la acest clip și vă urez Crăciun fericit, oricum mai postăm până de Crăciun, sper. Cu toate astea vă urez final fericit și la revedere!